Cunoașteți planta asta, nu? Este coada șorcelului. Șoadon. Uscat. Fac ceai din ea. Este foarte bună. Este foarte bună. Nu știu să vă explic eu prea multe din spiriada. Știu că face foarte bine. Să bei așa, poți să bei și în fiecare zi, nu se întâmplă nimic. Uite și acolo mai este leac. Nu, aia e un fel de romaniță. Uite, asta e vie sălbatic. Vedeți? Asta este coada măgarului. Nu știu dacă e bună la ceva. Sau o fi bună și aia, cine știe, că trebuie să cunoști plantele astea. Am adunat și urzică și am pus la uscat, trebuie să mai adun. Da, oricum nu-i problemă, o găsești și noiembrie, decembrie o găsești. Cu cât e mai bătrână, cu atât e mai bună. Nu neapărat să fie tânără, fragedă. Asta o fi romaniță, oare? Cred că e romaniță. Cam da. Nu prea miroase. Eu am acasă o carte cu toate plantele. Plante de astea medicinale, mă refer. Asta cred că e izmă de aia sălbatică. Nu e izmă sălbatică. Da, și am mai învățat din cartea aia care sunt bune și pentru ce sunt bune. Dar coada de șorcel este foarte bună, ajută și la ficat, și la rănic, și la tot. Îmbunătățește metabolismul. Este foarte sănătoasă. Urzică trebuie să mai adun cât mai multă să fie. Eu îmi fac cam de 2 ori pe săptămână ceai de urzică, de tei, de ce mai am eu acasă, de păpădii, și de păpădii foarte bun. Romanița n-ai, romanița iese în primăvară, începutul verii o găsești. Acum nu mai e romaniță. Că romaniță nu am acasă, dar îmi cumpăr.
Dacă adunați o mână, mâine o mână, se strânge. O pun frumos la uscat. Să am pentru la iar. Da, asta ce plantă o fi. Asta mova. Deci un fluturaj aici. Uitați. Fluturaj. Uite și asta seamănă un pic cu coada de șorcel, vedeți? Dar nu este coada de șorcel. Cine știe cum se numește. Și la ce e bun. Să vedem dacă mai găsim. Dacă mai găsesc. Măcar încă pe atâta să mă adun. Și aici o leacă. Uite și domnișoara. E, să mă duc, Ce domnișoară. Doamnă.